Bună seara, dragi copii! Sper că sunteți bine! Și vă bucurați de această toamnă colorată. Eu mă numesc Valeria. Iar eu mă numesc Natalia. Și pe acest canal noi citim povești. Afară s-a lăsat noaptea, iar asta înseamnă că este timpul pentru încă o poveste. Da. Astăzi noi vom citi povestea care se numește Cele 12 prințese dansatoare. Poveste de frații Grimm. Da. Să începem? Da. A fost odată un rege care avea 12 fiice extraordinar de frumoase, pe care le păzea ca pe ochii din cap. Din acest motiv, noaptea le încuia pe toate împreună în aceeași cameră. Și totuși, în fiecare dimineață, prințesele aveau pantofiorii atât de uzați de parcă ar fi dansat ore întregi sau ar fi mers kilometri. Da. Ca să descopere motivul, suveranul trimise în tot regatul mesageri cu acest anunț. Aceluia ce va afla ce fac prințesele în noapte, mințind că toate s-ar culca, dar gura lumii nu mai șoapte, măritul rege îi va da una din fete drept soție și întinsa lui împărăție. El vrea să știe în 3 zile ce taină ascund a lui copile. Ferește, mulți tineri, fie nobili, fie din popor, se grăbiră să afle ce taină au fetele, dar toți ieșuară într-un mod vrednic de milă. Un soldat, dorind și el să rezolve misterul pantofilor uzați, în timp ce mergea spre curtea regală, se întâlni pe drum cu o zână travestită într-o țărancă bătrână. Ea îl întrebă încotro se îndreaptă și, aflând motivul călătoriei sale, îi spuse: "Vezi, nu cumva să bei ceva din băutura ce ți-or da? De îmbraci mantaua, iată așa, nu te mai vede nimenea." Da. Soldatul acceptă darul, mulțumi și își continuă călătoria până la palatul regal, unde a fost primit și dus într-un dormitor care comunica cu acel al prințeselor. La căderea serii, cea mai mare dintre tinere îi aduse mâncarea și vinul, care conțineau un somnifer. Soldatul se prefăcu că mânca și bea, dar, în realitate, nu se atinse de nimic. Apoi se întinse în pat și închise ochii. După puțin timp, cele 12 surori, convinse că el adormise, își îmbrăcară veșmintele de bal și, ridicând un chepenc ascuns sub podea, se strecurară în deschizătura una după alta. Soldatul nu pierdu niciun minut. Înfășurat în mantaua invizibilă, coborâ și el în culoarul ce ducea la o peșteră subterană. Da. Ajuns în adâncul ei, se regăsi într-o vâlcea străjuită de copaci în întregime de aur, din care rupse o crenguță și o puse în buzunar ca să o arate a doua zi regelui drept dovadă. Apoi continuă să le urmărească pe tinere, care, în acest timp, se îndreptau cu pas grăbit spre un magnific castel luminat de sărbătoare. Da. Era sărbătoare acolo și frumos Da. și luminos. Da. Aici, sub privirile tânărului, rămas invizibil, cele 12 prințese începură să danseze într-o strălucitoare sală de bal, cu niște prinți la fel de frumoși. Continuară astfel până în zori, când, cu pantofii deja numai niște rupturi, ieșiră din castel pentru a se întoarce
în camera lor ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Da. Datorită mantalii sale invizibile, pe drum, soldatul reuși să le depășească fără să fie simțit și se strecură în patul lui. Întorcându-se și văzându-l încă scufundat în somn adânc, la locul lui, prințesele erau convinse că își bătuseră joc de el. Cât despre tânăr, acesta se gândi să mai păstreze secretul chepengului pentru sine și le urmări alte 2 nopți până la castelul subteran. Mami, uite. Vai, ce frumos ai făcut! Da. Ce este la tine? Tort. Tortă? Da. Bravo, foarte frumos! Hai să mai departe. Apoi, la termenul fixat, se prezentă în fața regelui, care ascultă neîncrezător tot ce descoperise acesta. Totuși, atunci când soldatul îi arătă rămurica de aur, suveranul se convinse că acesta spunea adevărul și, chemându-le de îndată pe fete, o întrebă pe cea mai mare. În fața evidenței, tânăra a fost constrânsă să-i confirme tatălui fiecare lucru. Atunci, regele, întorcându-se spre tânăr, exclamă: să se împlinească acum pe dată promisiunea ce ți-am dat. Alegeți dar pe plac o fată și facem nuntă la palat. Da. Soldatul o alese chiar pe sora mai mare, de care se îndrăgostise și care, în inima ei, îi împărtășea și ea sentimentele. Nunta lor a fost celebrată cu mult fast și regele, după ce sigilă chepengul, a fost de acord să organizeze multe baluri la curte, astfel încât fiicele sale să poată dansa după pofta inimii. Hai încă una. Sfârșit! Hai încă una. Mai citim una? Da. Mai citim una? În seara următoare. Da? Iar acum este timpul să mergem la Hai culcare. încă una. Hai. Încă una. Ultima bine? Ultima asta bine? Ultima, da? Bine, hai încă una. Deci, următoarea poveste se numește Spada din stâncă. Este o poveste populară engleză. Să începem? Da. Cu mult timp în urmă, în Britania, domnea un rege important pe nume Uther Pendragon. Ca să protejeze viața primului său născut, Artur, de dușmanii dornici să-i uzurpe tronul, el îl încredință prietenului și sfătuitorului său, vrăjitorul Merlin, să aibă grijă de copil cu aceste cuvinte: să nu divulgi că e fiul meu, și taina s-a păstrat mereu. Da. Merlin luă cu el copilul și începu să-l instruiască în toate domeniile științelor și literelor, învățându-l chiar și unele trucuri de magie. Artur, care îl îndrăgise mult pe preceptorul său, chiar și atunci când acesta punea la cale vreo treabă ciudată în laboratorul lui, crescu sănătos, puternic și inteligent. Anii trecură și, într-o zi, Merlin înțelese că pentru băiat venise momentul să învețe artele cavalerești. Atunci îl duse la moșia unui nobil din partea locului pentru ca acesta să-l angajeze scutier al fiului său Caio. Caio? Da. Caio, așa se numea el, Caio. Da, Caio. Artur câștigă repede prietenia tânărului cavaler, îndeplinind cu conștiinciozitate toate însărcinările care îi erau încredințate. În acest timp, Britania era bântuită de războaie și certuri. Uther murise pe neașteptate fără să lase moștenitori și, din acest motiv, lupte aprige izbucniră între toți cei care aspirau să-i succeadă la tron. Pentru ca pacea să se reinstaureze,
nu mai rămăsese decât să se recurgă la magica spadă Excalibur, căci, potrivit legendei, ar fi fost demn să devină rege numai acela care ar fi scos-o din stâncă unde era înfiptă. Convinși că era vorba de o sarcină imposibil de îndeplinit, nobilii cei mai de vază organizară un turneu pentru a alege noul suveran. Firește, toți cavalerii din regat se întreceau să ia parte. Printre ei se afla și Caio, însoțit de credinciosul lui scuter Artur. Din păcate, tocmai când venise aproape rândul stăpânului său să se dueleze, băiatul își dădu seama că uitase spada într-un han unde poposiseră ei pe drum. Ei plecă de îndată în mare grabă să o recupereze și nu-i veni să creadă când, traversând pădurea ca să scurteze drumul, ajunse chiar la stânca în care se păstra mitica Excalibur. Văzând acea splendidă spadă și neștiind povestea ei, tânărul se hotărâ să o ia, crezând că vreun cavaler în trecere o aruncase. Caio ar fi putut să o folosească în turneu și el nu ar fi fost aspru certat. În momentul în care razele de soare, strecurându-se printre frunzele copacilor, o luminară, el, apucând-o de prețiosul mâner cu intarsii, o trase în sus, scoțând cu ușurință spada Excalibur din stâncă. Da. Foarte puternic a fost el, da? Da. Dacă a reușit să facă asta. Da. Cu spada strânsă în pumn, Artur se grăbi la Caio ca să o încredințeze, dar tânărul nu putea să-și revină din uluire. La vestea că Excalibur fusese scoasă din stâncă, toți încetară pe dată întrecerile și alergară să descopere cine fusese autorul norocos. Dar, văzându-l pe Artur, rămăseră deziluzionați sau neîncrezători. E numai un băiețel, nu poate fi adevărat. Regatul nu poate fi încredințat unui simplu scutier, așa că îi cerură să pună spada la loc și să încerce să o scoată din nou, în prezența lor, ceea ce Artur făcu fără nicio greutate. În momentul acela, ca prin magie, apăru Merlin, care dezvălui tuturor identitatea lui Artur. Fiind recunoscut ca legitim descendent al lui Uther, Artur a fost încoronat în cele din urmă rege. Sub îndrumarea lui înțeleaptă și cinstită, început pentru Britania o perioadă de pace și prosperitate. Artur fondă splendidul oraș din Camelot, care deveni capitala regatului, unde îi invită pe stăpânii ținuturilor învecinate pentru a încheia tratate și alianțe. Chiar în timpul unei astfel de întâlniri, Artur o cunoscu pe frumoasa prințesă Ginevra, de care se îndrăgosti. Nunta lor a fost sărbătorită curând cu mari festivități. Da. Gata. Mai este un pic. Acum, da. La câtva timp după aceea, Artur se hotărâ să construiască masa rotundă, reunind în jurul acesteia pe cei mai credincioși cavaleri, cu care discuta și rezolva cele mai importante treburi. Datorită susținerii acestora și sfaturilor înțeleptului vrăjitor Merlin, Artur și Ginevra au domnit îndelung cu înțelepciune și prudență. Care poveste v-a plăcut? Spada de stâncă sau cele 12 prințese dansatoare? Dacă v-a plăcut, scrieți în comentarii și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim că ați fost cu noi și ne revedem în următorul videoclip. Da! Pa, pa!